Și 0. Păi 0. Este 0. Exact pe filmare am surprins. Hai cu Deagle și cu M4 nu sau cu Deagle și... Da, păi nu, pe cum mi-am luat. Dar să-i dă MP After Round Money, stai așa. MP After Round Money 6000. Nu mai da. Bă, dar bine că tu știi comenzi. Da, trebuie să dau să văd ce sună. Nu, dai, că oricum nu-mi bag golul. O să vezi pe filmare. Așa, perfect. Ia, ai bani buni. Dau să văd 0 sau las așa? Dă să vezi 0. Ai dat? Da. Uai, bă. Am grijă că... Da, să am grijă că... Tu te știi. Ia liniște să vedem. Bine, mă, că tu știi mapele. Nu ți-am dat nimica. Am auzit acolo. Lol. Am auzit acolo. Nu. Uite mă, nu mergea să te iau în 4. Uite mă, nu mergea să te iau în 4. Hai cu Deagle-ul. Hai. S-am pălit, așa-i? Da, da. Crezi că nu? Ce? Unde dracu? Hai că Deagle-ul am tapări. Hai. Oh, ce m-a speriat. Bă, dar te-am văzut, dar credeam că te duci în partea aia. Pușează, pușează, pușează. Am văzut. Și eu. Da, bă, și am tras, bă. Nu e de nimica. Foaia IMU activat. Da! Bam, Click am dat. Flingă. Hai, bă, lasă, nu mai joc cu Deagle-ul, gata, dacă mă enervez. Nu mai joc cu Deagle-ul. Nu, nu push. Avem voie cu granați. Da. Ah. Bine că am dat una. Ce dracu, mă? Vezi că ținta asta îi pune de el. Aoleu! Ce prost ești. Acum! Ai, bă, câtă viață mai ai? Ai 81 Lasă-mă, din frate. 2 hituri. Că ți-am dat la gloanțe de m-am săturat. Hai mă, dă ăsta. Bun. Numai la arma asta joc. Revină. Să mure de numai la arma asta joc. Bă, ce m-a speriat, băga mea și pula. Bă, am zis fără Deagle, da? Ok, hai că jucăm și cu Deagle-uri, dar bine, tu poți să joci cu Deagle-uri și o farmă. Dacă ții neapărat. Hai că eu sunt ok la Deagle. Du-te, bă, că n-ai cum. Nu, de ce am? Bine, cam ce face? N-ai cum. Fii atent, bine. Hai că mă mai omor tot. Uai, bă! Bă! Doamne, ce lăsam. Am râs de foaie. Hai să mă văd acum dacă mai ai timp că o să mai vii așa. Dar că, cum să nu? Ia o granadă. Să te văd acum dacă mai ai tupeu. Atât! Ai! Poate așa ceva. Mai joci una. Nu mă interesează. Nu.
nu ieși. Mai joci una. De ce? Pentru că mai așa trebuie să mai joci una. Băi, dar ce dracu? Hai că mă bagă la Data asta teren. intru la CT. Dar ce dracu, mă? No. Am aici, hai. Mă, nu-ți dau mă hit. Hai. Hai, vezi că se poate. Da. Am armură pe mine. Dă-i auto, bai armor 1. Ha? Dă-i auto, bai armor 1. Auto, stai. Deci, bai auto armor 1. Cred. Bai. Nu, e. Auto. Așa cu bai. Bai sau. Urmă bai. Nu merge. Lasă așa, lasă că jucăm. Bă, și te știam, bă. Hai. Patronus. Preferatul este. Upsi. 36, băga mea. Da, mă, vrei cacao? Hai cacao, hai cacao. Hai. Nu, așa fac ca... Ba, joc cacao. Direct pe tapul ăsta. Dacă îți deam flick, no scop. Flick. Good job. Bine că stau în genunchi pe scaun, de asta nu joc bine. No. Așa m-am așezat. Hai că stau și eu în genunchi pe scaun, dacă Să vezi ce nașpa ai. Bine, care n-aș fac, că e gata, stai. Hai că mai încerc o rundă, mai încerc o rundă. E bine. Să-ți fie de bine. Hai. Nu, băga mea așa. 30, bă, cum dracu ți-am dat 37? Cum? Mi-ai dat 37. Pe cât ți-am dat? Face arma asta. Hai, acá versus acá. Hai, acá vezi să cac. Tu zile. Nu, acá versus acá. One tap. Deci, one tap curat. Am văzut. Deci, o pui pe YouTube asta, nu fi. Nu, că sunt direct. Ești direct, în direct. Bă. Hai. Hai că îți dau un mai one tap. Să o văd și pe asta. Jos. Mamă! Ce rapid mă iei acolo. O Scream Junior, ce mai? Mă. A făcut. Mă! A fost one tap. Dar tot te-am bătut. GG. Ce mai bătut, mă? Stai că ajungem și E, noi. dar revină. Nu, stai cum să mă mai bate acum. Nu știu până la 5. Bă, da. Uite, bă, dar mă enervează că face asta. Oricum, GG. Dar n-am putut să Nu iau, terminăm. De ce nu se termină meciul? că trebuie până la 5. Ok. Bine, Adi. Și-am și lag.
Te-am pălit, bă. Uai de mine! Nu! Poate am zis să termine, trebuie să termine. S-a terminat, egal. Uite, bă, deci n-ai cum. Te-am Mai jucăm lăsat. una. De ce? Mai jucăm una. Pentru că așa zic eu, mai jucăm una. Asta nu se lasă, mărie. Mai jucăm una. Deci tot așa până când te bat. Că meciul ăsta a fost un hack. Ha! Ce? Cum? Scream Junior, my friend. Deci nu cred. Dacă vrei, poți să joci la arme. Mamă, ce la arme. Vai, ne mișcăm păritul. Hai bă, lasă, dacă nici acum nu te-am luat. Nu, că era. Bă, futu seringa! 356 mi-ai dat. 356 mi-ai dat. Mă, că e bună seringa. Bă, dar ce mult a fost atunci. Apoi nici m-am chinuit, bă. One step. Dacă folosim de-astea... Uai, bă. Uai, bă. Uai de mine! Uai, și de mine și de mine. Eu plec. Să-ți fie bine. Oh my god, oh my god. Hai, bă, dă-o în pulă. 15 HP, cât de aproape. Eu nu pot să joc numai League. Da, mai să mă vezi. What? Și te-am auzit. 5-4, bă, că mi-aș până în 5-4. Nu mă iei la AVP, la AVP este mai bun. Sigur? Dar bine că mi-am atacat din Nu greșeală. se aude când duc pe scările alea. Nu. Ce pula a fost asta? Efectiv, când știam că ieși și am tras fără să mai gândesc la... Și eu. Uite, cum ieși, eu trag. Că, na, Eu nu fac așa. așa fac. Hai bă, dacă nu te-am atins, măcar Nu. te-am atins. Măcar un pic. Ăsta e urdurile șobolanule. Aaaa. Dacă îți mai dau un cap în seringă, ești mort. Te-am lovit până acum? Nu. E, nu. Nu. Bă, dar unde? Bă, tu s-o automată. Numai capul nu mi-l pălește. Nu te pălesc. Hai, mă, dă-o în pulă. Aici. Bă, mi-a făcut truc. Tactică de amețirea oponentului. Exact, tactică de amețirea oponentului. Hai mă, hai. Dacă nici acum nu-ți prind mai one tap. Fain a fost. Bine că ne stric acum. Wow, bă, n-am putut să-ți iau SSG-ul. Și era atât de frumos. Why? Bă!
Bă, păi dacă joci avem primești sus, ca ce să joci? N-am mai că joc cu N-ai, Deagle. n-ai. Nu joci cu Deagle-ul. Ba. Dau Molly. Bine, mă. Mă. Aha, s-a murit. Șez. Aia, bă, și-am tras. Mai jucăm una, nu mă interesează. Câte pula mea Deci să mai jucăm una. Mai joci una. Uite, am mai multe kill-uri decât tine, am mai multe kill-uri decât tine, ar trebui, deci eu am câștigat, gata. Deci nu, am mai multe kill-uri și ai mai puține deaduri și am câștigat, deci eu am câștigat, haide, acum intri, așa. Și acum eu joc mâine și acum tu o să-ți iei mare capeu, altfel mor, altfel... Băi, vină, băi! Fine. Cum mă iei tu cu Deagle-ul de la 20 de metri când eu nici la 20 nu pot să te ating? Dacă și acum mă iei cu automat, dar... Ai automată! Cum ar fi fost să ne omorâm amândoi deodată? Cum ar fi fost? Mamă. Bă, deci după tine cum ți se pare că joc AVP-ul? E ok. Ok! E bine. Nu mergi, nu mă aștept să zici. Du-te, bă, nu știu cum a fost eu, că nu pun la monitorul ăsta. Eu pe 4-4-3, bă. Hai. La mine că dau pe lângă. Aaaa! 36. Genios cu AVP-ul. Genios. Bă, dă-te CT-ul! Așa, mă. Bine că mi-a rămas Uai din de capă, mine. mea așa. Uai de bine! Bam! Hai încă o dată? Haide! Bam! Nu, scop 71, băga mea așa. Încoace arma asta, arma asta îmi place. Nu, am vrut să-mi iau semne. Nu, hai. Cum zi? Am pălit. Ah. Bă, Din smoke! bă. Din smoke! Ce? Bă, nu cred, prin smoke te-am luat. Ce părere ai? Ok. Bă, dar fără grenăzi. Fără. Fără? Mai vrei să dau cap? Am cum, trebuie să... Mai vrei să dau cap? Ia dă-mi. Hai dă-mi. Că ți-am dat eu. Eu sunt bun, mă, cu AVP-ul. Hai că te-am la seringa, ia. Bunicel. Da. Dacă și acum pierd, mă las de jocul ăsta. Hai, mă las Și așa. nu te mai puși de altul. Dacă îți vedeam. Zic. Hai, mă las așa. Băi, vino, băi! Ua! Futu-ți. Maica. Aia tot. Yes! 92! Oh, Ce-a fost și ce-am ajuns? A căzut acum background. Să joci Hai că jucăm cu... cu... Bă! Ce pula mea? Decât arăt ăsta. Și joc eu cu seringa. Nu joci cu nimic, băga mea. Gata, s-a terminat meciul, băiatul meu. Cu dracu. Dau rage quit. Nu da rage quit. Dar ce să Vreau să fac? mai joc cu tine, că îmi place cum joci. Mai jucăm după un meci. Nu mai! Te bat. Ultimul. Bă, futu-ți mă. Măi.
Mamă. Ah! De Urca ce? tu! Vabbè. Futu SG-ul, mă. Nu, uite mă ce lag am, mă mișc în poze. Ce ping ai? Ai 80 ping, n-are cum să te miște în poze. Acolo scrie numai cât ping am avut la început. Nu. Nu, uite mă ce lag am, mă. N-ai lag, mă. Am 100 ping, să dai. Hai că nu joc, eu joc mai cu SSD-ul. Grab your gear, let's go. Mai jucăm unul, te rog, Nu. te rog. Da. Ultimul, te rog eu. Te implor. Dacă te implor, te rog. Te rog, te implor. Mersi. Hai bă, că dacă și acum cele mai bune condiții. Ha? Te-am văzut căpuțul acolo și... Ce mă? Bă! Cum a fost asta? Zero. Good to go. Fără ăla. Fără ăla, că mi-l bag și eu. Bine, bagă-te și tu. Let's go. Bă... Vezi? Nu. Vezi cum e? Ăla eu nu mă fric, eu mă distrez. Eu că mai așa, faci deja și tu, acum. Push. Tu, domne! Digu ți-am ăsta, că l-am și pe ăsta, la fel, cred. Te-au și pe acum. Time to earn our stories. Wow. No, în 4 HP! Nu cred! Să vezi pe YouTube asta. O postezi? Da. Move it. Hai bă, las-o! Da. Las-o încolo, las-o! Da, mă las de joc. Bine. Hai, mă. O, bă, cioi! Get ready. Sida, gripă! Hai să te văd. Cancer. Doia. Unde era că așa? Bă. Nu, mă, ți-am pălit capul, ce dracu? Uite mă, nu puteam să iau ăla. Adică încă o rundă cu ăsta. Îmi place mult. Tu-ți morții, mătii. Bă, ce pula mea, fix în cap ți-am dat. Mamă, dar bă, câte one-tap îți dau. Da, cu aia, cu fără aia nu. Hai 1v1 cu Deagle-ul, hai. The stay right here is where we end. Nu vreau cu Deagle-ul. Să-ți dau cap dacă vreau. Bă, m-am dus acolo. M-am dus după perete și tu m-ai pălit. Păi, te-am știut. Move it. Ia uite. Bă, 22, bă. Bă, dar chiar bă. mai pălit bine cu ăsta. Aoleu. Am lag. Ți-am pălit cap. Uai, de mine, 4 HP. Mamă, bă, de-ți campionat, bă. Mamă, bă. Ah. Let's go.
Bă! Hai că joc cu steringa, gata. 1v1 cu Una e șansa. Deagle-ul, că ies. Nu, 1v1 cu nu Deagle. joc unul cu Deagle-ul, no. Vezi că ies. 1v1 sau ies cu Deagle. Hai unul cu Deagle-ul, hai. Doar mai ești dracu. Ce cât de te fac? Bine, am avut noroc, să recunosc că am avut noroc. Că mi-aș pune la nervi de Deagle. Push, push, push. Dar Încă o nu, rundă cu Deagle sau? încă unul. Bă, oricum nu mai e șanse. Ba. GG. A, ba nu, nu s-a terminat. Hai, ultima rundă cu Deagle-ul. Go, go, go. Păi. Dar nu pot să joc cu lagul ăsta. Uitați-vă cât ping am. E grav. Hai mă, lasă, vreo. GG, boy. Bine, cam 65. Nu mă interesează doar pe YouTube. Hai, frate, lasă-mi faci. Am jucat atâtea meciuri dintre care... Pe YouTube cu ăsta, da?